Salut, fratele, și bine v-am regăsit un episod pe canalul meu Minecraft. Aici am prins doi codați aici foarte frumoși și au ăsta. Uitați un pic să vedeți cum dă. Lol, ați văzut cum dă? Lol. Ați văzut, mor. Mamă, Gigi filmar, mor, ați văzut cum dă, nu? Uitați un pic, vedeți cum dă. Îl scoate cu băieți. Mamă, bă, am luat și foc. Uitați un pic, vedeți cum dă ăsta. Mamă, bă, mă bag cu doi. Mă, dacă vă zic cum dă ăsta, bă, stai că vin și eu ca să-l filmez. Ia stai, mă. Stați un pic cum dă. LOL, 500 de ucidere, easy. Mor. Deci ăla și-a scos secul acum repede ca să nu-l prind, mă. Dar l-am prins deja, așa că easy. Mor, mă. Da. Stați un pic de 10, codate. Bă, dar tot casca mi se duce, stai să intre ăla cu Prime, mă, vezi ce face. Bă, îți vezi câte kituri o să am de la asta cu Prime, salut. Unde e ăla ca să stau? Mor, uitați un pic. Da, l-am filmat acum o dată. Lol. Bă, lol. Ia. Lol, băi, uitați un pic. Mor, da, mă, frăților, și cum ați văzut cu acest episod, am fost Alexandru aici, alături de Marian. O să prindem încă o dată.